mamă. Cum n-ai casă, dar pe aveai casă la Sângeri. Ai construit-o cu mâinile matare când ai venit din Kazahstan. Parcă ne-am luat o casă. Și? Ai zis că te judeci. Că... Mă judec. Și încă n-ai terminat. Încă n-am terminat. De ce? Că ai avocat de stat. Da. Dar până nu-i din nădejde avocatul de stat? Nu. Așa care au fost, nu-i din nădejde. Oksana, ce e? Robul, da, sau cum o chema? Da, e jos. Cum jos? Ai culcat-o, mă ta? Da, ori la... dat-o afară. La, cum spun, la corupție. Dar de ce? Ți-o cerut bani sau știți ce-o făcut? Da, până lua banii, pământul. Ce fel de avocat de stat e ăsta? Și mai altul? E, nu știu, de stat, de private. A, dar și-i plăteai contract? Păi cred că... Și nu ți-ai minte? 5.000 de lei, dar contractul e la mine. A, deci era plătit de mă da. Interesant. Și amu ai de stat? Amu am de stat. De nădejde? De nădejde. Și unde a ajuns? În ce instanță a ajuns dosarul? A ajuns până la Babalău. Acela ai zis că era la Buiucani. După aceea? Aia stai, Babalău, judecătorul de aici, am judecat casa după mine. Și ți-o dat dreptate? Da. Curtea de apel o menținut? Și am dosarul curtea la... de apel o dat, e... cum, o dat din nou la curtea de apel ei. Așa. Și am nu să știe ce și mai departe, așteptăm... Curtea Supremă e dată. Nu, mi îmi pare că este și hotărâri de la Curtea Supremă, sau decizie, nu știu cum se numește. Și acum îmi pare că a ajuns dosarul la... Am mai la curtea de tem. Am înțeles. Dosarul. Bun, te judeci. Da, dar doamna Oksana e la sud încă. Da, și s-a făcut dosar penal? Da. Fosta mea tale avocată? Da. S-a făcut. Și când se examinează? În care instanță? Poate venim și noi? Puteți să veniți, nu știu, data din 9 octombrie, de la 9 până la 20. Aici la judecătorie Chișinău, unde a fost Ministerul Agriculturii. Da. Chiar așa se numește dosarul penal, robul Oksana, da? Da. Oho, bun, interesant. Acolo mulți arie și topală. Dar și tot clienți pe care i-o da, păcălit? Da, care i-o vândut pământul e. Păgubiți? Da. Oho, interesant. I-o vândut la topală, topală o vândut la altul. Și așa că acolo sunt vă trei în companie, patru. A, chiar inculpați? Da. Nu victime? Nu. Victima numai mama ta ești? Da, victima eu sunt. Am înțeles. Interesante cazuri ne aduci, mata. Da, bune, interesante. Interesante. Eu am încicat în bandiți, în mafie. Dar și fel de bandiți dacă e fiica mama ta, e... Și poata... Ei tot bandit, că ca și dânși. Da. Tot așa e. Pare rău. Cred că așa e educat-o, nu? Sau cum? A educat-o tață așa. Poate e afirist, că nu-i bandit. Tață așa a educat-o. De-a mai pe cine dai jina? Nu jina dau. Eu spun corect că Dumnezeu Iisus și ne vede puteți. Și ne pedepsește. Eu o trăit cu tață. Nu trăi cu mine, de 3 ani de zile. Iar într-adevăr sau așa o trăit? Apoi în 3 ani? Chiar așa o trăit. Așa și-o fost. Cum o trăit, o crescut-o eu. A, o crescut-o, dar nu o trăit cu tine. Apoi ați divorțat sau cum a fost? N-am fost să-ți crești. Apoi mă t-ai trăit în curvie cu tine, de atâta Dumnezeu pedepsește neamul până la șeptele neamului. Așa care îți pune sacul în cap și te duci și mireasă și ala nu e dreptate. N-are importanță, trebuie să te scrii dacă ai vrut să te înscrii și trăiești cu dacă eu n-am vrut să trăiesc cu tine. Păi dacă n-ai vrut cu mă... Dar și bărbatul și ala de acolo, din Kazahstan sau ce? Nu, de aici. Aici? Dar aici. Cum ți-a pus sacul în cap? Și aici se furau niresă. În 61 așa se făceau. Oho! 61. Te lua cu forța, cu sâla, cum? Forța. Oho. Da. Erai cei mai frumoase femei, cred. Cred că. Mama mea tot așa a fost cei mai frumoase femei. Da? Și mai tare ca mama mea nimeni.